Bună, Alexandru. Bună. Bună, Simona și Victoria, la care le-am închis microfonul, adică îl închid acum. Așa, bun. Facem astăzi o sesiune de recurățare pentru Cosmin, fiul uneia dintre ele. Așa. Deci are 45 de ani, este tatăl unei fetițe, a lucrat ca agent de pază, am discutat problemele de care se lovește el, probabil este o karmă de familie și începem sesiunea propriu-zisă acum. Bun. Deci ai închis ochii, adică ți-ai pus banda, Da. te relaxezi și asculți vocea mea. O să-ți număr de la cât? De la 7. De la 7, așa, timpul în care tu cu fiecare cifră o să te relaxezi tot mai mult. Vedeți, doamnelor, că pică paravanul. Și vă vedeți, aveți grijă să stea acolo pe camera. Așa. Bun. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da. Scoate o panglică de lumină din inima ta energetică, te rog. Înfășoară-te începând de la picioare, fără să lași niciun spațiu de tot corpul, până îți faci un veșmânt foarte lejer și foarte bine legat. În momentul când ești gata, înconjură de vai și patul unde stai, cu tot într-o bulă de lumină și pune filtre pe conexiunea Wi-Fi. Și eu fac la fel. Așa. Bun. Acum o să-ți număr de la 1 la 3. Este gata ceea ce ți-am Da. oferit. O să-ți număr de la 1 la 3. Iar tu cauți și te conectezi cu partea sufletească a lui Cosmin. 1, 2 și 3. Să spui dacă a venit. Da. Da? Cere acordul. Identifico. Este confuz. Când cer acordul. Nu-i numai jumate, e 50% din partea lui. Mi-a dat altă parte acordul, da. Așa. Care o altă parte? Deci 50% te-ai conectat, da? Descriem pe 50% unde era. 50% a venit, 30% stă undeva, cea care mi-a dat acordul, stă ascunsă undeva. Și mai este un 20% într-o linie, pe linie temporară paralelă, linie temporară falsă. Deci 20% pe o linie temporară Da. falsă, da. Cu care vrei să începem? Tu cu care zici că este bine de Cu lucrat? cea care stă ascunsă, care mi-a dat acordul. Că ea e Ascunsă. cea mai, da. Unde stă ascunsă? E lângă corp? Nu, o să că dacă vrem să mergem noi acolo, ea nu vine încă. Numai că nu o să mergem unde vrea o parte subliminală contaminată, ci o să o ducem pe ea într-un portal de maximă siguranță. Pe care îl construiești tu. Să o ascundem de celelalte. Că asta, partea asta e curată. De asta nu vrea să contamineze de la celelalte. Partea asta e curată. Nu te mai aud. Zic că 20% stă ascunsă sau 50? 30%. 30%, Da. da? Așa. Haideți să o luăm, am zis. Aștept să construiești portal. Da, au zis că vine, dar să o ținem să nu vadă celelalte, să nu se Spune, interfereze. spun. Spune că are fir de legături, doar nu s-a rupt de toate celelalte, da?
Da, dar și-a pus filtru ca să nu treacă contaminarea la ea. Bun, Bă, și-a pus și filtru. lui e jumate cât ei curaj și ce să continue plin. N-are Și are un filtru și ceva negru. Da. nu vine contaminarea la ea, da? Da. Haideți să vorbim cu această parte, că pare mai lucidă și mai curată, da? Ce spune? De ce este așa negru de la jumate încolo firul? Are un ADN-ul eteric. Are ceva negru. Deci și partea asta e contaminată, până la Nu, urmă, da. părțile celelalte. Părțile Da. celelalte, da? Deci au ceva în ADN-ul eteric, da? Așa. Și ea când a fugit? Înainte de viața asta, în timpul acestei vieți? În Când? timpul vieții astea. În timpul acestei vieți, da? Întreabă câți ani avea corpul fizic când ea s-a depărtat, să spunem, cu Dar firul. acum 3 ani, au zis. Acum 3 ani, da? Așa. Deci dacă Cosmin are 45 de ani, la 42 de ani, da? Așa. Și până atunci n-a fost contaminată. Tot așa are niște probleme, totuși, care terenează de la 17-18 ani. Adică problema cu alcoolul, de exemplu. Nu, da, au fost contaminate, dar e partea care ține informațiile. Și-a luat informația și-a luat tot și-a plecat. Și unde stă acum, practic? Într-un portal peste asta. Într-un portal. Bun. Este un loc familiar acolo unde stă? Nu, e rece și nu-i nimic. Deci, într-un gol și nu-i nimeni. Deci într-un void, da? Da. Și de ce nu-și ajută și restul părților ca să meargă acolo să curețe cu totul? Era tu concercat, dacă le aduce, aduce și ce au pe ele. Păi nu-i vorba tot de tine, ca și cum, adică piciorul meu drept ar lua-o la stânga, așa nu pot să-l trag după mine. Cam așa ceva, cam așa mă duce. Vreau să întreb dacă această parte, de exemplu, care se ține de o parte curată, ține, cum să spun, are programe separate decât celelalte părți. Da, are programe bisericești. A, e clar. Ei. Așa. Și unde e fâlfâitorul? Să-l cheme aici în față, pe fâlfâitor, care a învățat-o să facă de astea. Da, au venit. Ce este? Mai mult cu un fluture ăla decât un înger. Un Are fluture, da. aripile prea mari. Da, și fluturile e alb sau negru? Alb. Alb, da? Bun. Să-l atingă partea sufletească, să-și ia forma adevărată. Da, s-a făcut aripi de pene acum. Da, deci are totul, cu pene, cu Da. tot arsenalul, toca are, sandale are. Nu, are o robă. O robă și Atât, n-are da. picioare. Nu. Cum se numește? Marvin. Marvin, iau. Are nume de comis voiajor. Știi lucrul ăsta? Ea întreabă. Nu, s-o aprins ochii. I s-au aprins ochii, da? Da. Păi de ce i s-au aprins ochii? Și ochii și gură ies lumină. Nu l-am dat afară că vrea să explodeze. De Vrea asta să s-a prindea. explodeze, da? Și acum?
Nu, el era ființă, era numai un dispozitiv, nu era centralul. Și centralul cine atunci? În Arhanghelii. Cum îl cheamă? Pe nenea, să vină aici. Gabriel. Uite și pe Găbiță. Da, să vină Găbiță aici, înțepeni până la gura închisă. Da. Așa, a venit? Da. Sau Ce dacă îi număr? place tehnologia nouă care o au. Da, nu ne interesează informațiile pe care le menționează aici, ca să nu spun altfel. Să citească partea sufletească numărul de serie. Z1. Zeu, codașul codașilor, așa? Nu, tu ai răspuns toți de pe să zici că toți sunt egali. Toți sunt egali. Toți sunt la fel de buni. Așa asta. Câți de 10 sunt până la urmă? Dacă stai unul, câți mai sunt după el? 32. Deci au o boală cu numărul 33, da? Ăștia. Să înțeleg. Au venit toți din Dar nu serialul e, meu, deci numai el. să-l oprească pe ăsta, să-l bage în sfera ei, partea sufletească, și pe ceilalți se zboară afară. Ca vagoanele, au venit unul după altul. Da, ca vagoanele să plece exact unul după altul, da? Deci cu să ia așa, știi, ca și cum ai întoarce un buton, să-i direcționezi să plece înapoi de unde a venit. Nu i-a invitat pe nimeni, sau vor un pic de părleală la ora asta? Ha? Asta nu poate să vorbească singur sau să manifeste singur. Nu ne Dacă o că rămas interesează, singur. dar contracte poate să facă singur, nu? Deci poate să manifeste singur și foarte bine. Minte. Da? Face pe mortul. Atârnă. Atârnă. Da. Se deschide partea sufletească un portal spre vacuumul galactic. Și să-l atârne acolo. Dacă îi place să atârne, să atârne acolo. Nu, zgârie. Ce zgârie? Sagață ca să nu-l duce în vacuumul galactic. Bun. Atunci să dea contractele ca să nu o mai lungim. Nu le-a dat și l-a ars direct. Nu a vrut să le Și dea. de unde știe partea sufletească aici de față dacă e tot sau e corect sau e complet? Mergem cu câteva secunde înainte când aduce contractul și îl smulge din mână. 3, 2, 1. Și îl blochează. Da, l-a luat. Așa, acum cu ei, cum este? Nu e întreg, dar i-a luat, dar nu l-a distrus. Nu l-a ascunsese. Făcut numai de L-ascunsese. show, așa, da. Ia întreabă-l, ce e aici? Uite, popa, nu e popa, anulând de crem? A? Ce joc e asta? Încă vrea să salveze ultima parte rămasă de show. Vrea să salveze? Haideți Da. să explicăm părții subliminale, părții sufletești ce se întâmplă, da? Așa, să spunem așa, deci o parte a luat-o un înger, alta cine știe pe unde, una este probabil într-un nivel cu minus, din câte am înțeles, da? Da. Așa, deci această parte sufletească s-a depărtat de, i s-au depărtat bucățile, una de cealaltă, și în felul ăsta sufletul a devenit mai slab ca putere, nu mai are o informație concordantă cu toate celelalte bucăți. Cine știe câte bucăți și bucățele, compoziți și aspecte au rămas prin celelalte vieți, și în felul ăsta au putut să-și împartă harta teritoriului și încornorați și zburători și tot felul de dihăni astrale, da? Eu promis că dacă se duce unul de la ei și adună și celelalte părți sufletești. Dar de ce nu-și adună de pe acum? Cum se duce când se duce în lumină, deci Adică, așa fac și ei. Ci... asta e ca la stat, înțelegi? Ea își cotizează toată viața, poate a pus să mănânci pensii, știi? Cam așa ceva văd eu lucrurile. Da sau nu? Nu copiat cum se face procedura de dus în lumină ei.
Bun. Mai departe. Nu lua contractul, l-o ars. Așa. Mai departe. Asta s-o cam stins. Gabriel. Gabriel Z1, nu s-a stins, da? Da. Să-și cheme lumina lui proprie. Care lumină? Vrea să ducă în lumină pură? Să aibă lumină tot timpul, cum avea odată? Nu. Fără să fie bucăți? Ei explică așa, el ca suflet, ca ceea ce este, nu s-a săturat să fie sau este în legătură cu a eu. Nu, că ești scindat în toate seriile astea. Și ce poate să-și le adune? A uitat? Poate să-și le adune? Da, de zice că e mai puternic, așa că e mai multe părți deodată. Care sunt alea? Părțile alea? Peste tot, dacă și-au făcut atâtea serii. E aceeași chestie ca și la sufletul ăsta. Deci au o boală cu împărțitul în mai multe direcții ca să slăbească sufletul, da? Pentru că dacă sufletul este întreg și sufletul este unit cu conștiința lui și sufletul este unit și colaborează și cu spiritul lui, atunci nimic nu poate să-i stea în cale. Iar ei tocmai de puterea asta se tem, nu-i așa? Ia să spun găbițul ăsta. Găbițul Z1. Nu, nu că acoperi mai mult teritoriu, dacă e mai multe părți. Nu e așa? Până la urmă dă tot contractul, puncte sub puncte, oglindită, Da, dar au tot. fost, da, era întreg contract. Atunci eu ce mai stă pe aici? Să-și deschidă portal, să ducă la tăticul lui, acolo. S-a dus la celelalte serii care le așteptau. Și-o lăsa pielea aici. Soarte. O ardem. Pielea de ce? Ce fel e pielea? De pește? De care? Nu, era cu înfățișarea lui. Cum era, lăsa ca o piele. Nu e rușine de tamaie în geroș, las chiloții pe aici. Așa, bun. Ce spune partea sufletească? A înțeles păcăleala? Da, e confuză că cum l-a păcălit. Cum s-o lăsa păcălit. Da. Haideți să întrebăm partea sufletească dacă ea a mai suferit o procedură de curățare, de ce a ajuns iar în halul ăsta? Nici că o văzut lumină. Acum să o S-o luăm prins. bucată cu bucată, da? Că a spus că, deci îmi dădea informația eronată că de acum câtva timp. El a fost unificat acum 2 ani sau un an. Așa. Acum înțelege? Că și informația i-a fost super amestecată? Da, zice că îi zicea că de 3 ani stă acolo singur. Și stătea de 3 ani, este adevărat? Nu. A, atunci. Ce vrea să facă partea sufletească acum? Ce Să se soluție dă la? unească. Așa. Nici nu mai știe cum să-și scindă. Putem merge să-l conducem. Vrea? Dorește acest lucru? Nu, tare frică. Unde ține frica? Să-ți arate unde ține frica. Și cum arată frica? Este ca un ghem negru? Ce fel de energie este frica? Nu, are o plasă galbenă. O plasă galbenă, da? Da. Așa. În Este partea de nou. jos o ține. Nu, A. pe din afară. A, Nu e agățată. în partea de jos, da, ai spus. Adică e în legătură cu durerile alea de picioare? El are picioarele grele, doar picioarele. Așa Nu, arată. el nu mai avea până, nu mai trimitea nimic în corp. N-avea acces să trimite emoții. Bun. Cu ce alte entități mai este partea sufletească în legătură? Oricare dintre ele. Asta numai cu atât era. Păi și celelalte?
50%, 30%, 20%, cât mai era pe acolo. Da, e 30% e pe linie temporară falsă. 1977. Da, ce faci acolo în 77? Trăiești viața de Da. adolescent? Nu, 36 de ani are. Crede că are, deci Crede vârsta că are asta. Da, și 36. trăiește ca reporter. Ia auzi, ce post are. Și pe linia aia temporală falsă, în ce oraș? Și în ce țară stă? În America. Îi spune părții sufletești, tu nu vezi că stai în România? Deci ăsta e adevărul, da? Tu locuiești, corpul tău original locuiește în România. Întreabă dacă mai vrea să stea acea bucată pe linia aceea temporală, unde e reporter. Acolo este o clonă sau este altceva? Ce este acela? Nu, e alt corp. Alt corp are. Dar un corp înalt, pe la 1,90, foarte slab. Și cum ai, cum de-a intrat în el? Nu-și aduce aminte? Cum ai intrat în acel corp și de ce stă să energizezi? Mai sunt și alte suflete acolo în corpul ăla sau este singur? Da, mai sunt, dar nu prea multe. Nu prea multe, adică câte? La fiecare 5.000 de locuitori câte unul. Interesantă metodă. Vrea partea sufletească să mai anime acest corp, să participe E la... confuz, zice că el aici a fost, mi arată și familia. Nu, zice că Tu el arată aici a și fost celelalte întotdeauna. suflete. A cui sunt copiii? Familia. A cui sunt? A lui sau a lui? Ăla sau a lui celălalt? A cui sunt? Nu sunt corpuri artificiale fără nimic în ele. Atunci, Deci sunt corpuri automatizate. percepe acest lucru? Se iasă deasupra imaginii ca să vadă. Păi hai, 1, 2, 3, 4, 5 și 6, ieșiți deasupra, se Da, că disociază. deasupra e numai orașul plat. Așa, Nu e deci continuare, nu e 2D, altceva. ca și cum e un oraș desenat pe hârtie, nu? Și când te duci în el, pare 3D, nu? Da, și nu are altceva, e numai într-o bulă acel oraș. Și cel de gând. Asta? Nu se cheme pe cel care o crea lucrul ăsta. Păi vezi că știi singură, draga de ea. Ha, să cheme în față. Și să-i pună, să-i trântească și un clopot de lumină închis în partea de jos. Pam! Cronos, zice că îl cheamă. Cronos îl cheamă. Cum Da. arată? Cum arată? Ca o zeitate, dar are numai un ochi, Aha, nu are părul alb. e ciclobătul al norocul, da. Așa. Și ce face? Se joacă cu timpul? Și are un toiac care are un glob, ca o planetă, albastră. Să-l întrebe, să-i spună salut nenea Cronos, anulăm de greacă, Și-a nenea înseamnă. făcut doi ochi, dar și-a făcut pe părți. I-a spus ciclop. Ca la peștele la turtit, cum se cheamă. Da. Ca la siepe sau care are ochii turtiți. Așa. Și Nu vorbește prin unde asta, nu vorbește pe gură. locației undele. Nu îi permite să vorbească, că asta schimbă lucruri. Așa. Bagă între partea sufletească să pun un traductor care transformă undele în cuvinte. Da. Așa, ce zice? Ce îl deranjăm? Uite de aia îl deranjăm, pentru că nu îl deranjăm noi, ci îl deranjează partea sufletească la care i-a modificat ea treburile. Întreabă partea să plătească ce vrea acum. Se Că vrea spună. să-i arate cum l-a adus. Păi ia să arate cum l-a adus. Aia.
Arată cum o creat orașul. Dar nu l-au creat așa, arată că punea copaci, făcea frumos. Dar asta e alt film pus de la altă creație. Și se lasă impresionată. Nu. Atunci? Nu e nici zeitate, asta e un fel de entitate sirenă, de apă, care lucra pentru Creator și i-a furat, i-a luat niște suflete și a plecat. A adunat niște suflete și a plecat și a deschis portal și a făcut lumea lui. Da, dar nu există contracte, înțelegeri, nimic. Deci Cronos a făcut această linie Nu-i temporală. Cronos, așa zis că-l cheamă, nu-i. Așa au zis că-l... Da, Da. nu-i. Dar cum îl cheamă Cronin? E o entitate de apă. E o entitate de apă, da? Bun. Entitatea de apă, să spună ce... Zagumor. Zagmor, da? Zagmor. Ăsta cu faptul că este de apă, mă duce cu gândul că și vinul și tăria tot lichide. Sunt are vreo legătură? Nu. Nu, zice că în linia lui nu au voie de cu interferențe de astea. Dar cu de care au voie? Păi zice că n-au interferențe, dar trebuie să-l slujească pe el. Zice Cu că în ce ocazie? general n-au scurață, n-au Bun. interferențe. Nu. Una e una, două sunt mai multe, da? Așa. Partea sufletească aici de față, da? Să se încalță cu niște pantofi, da? Murdari de noroi, da? Da. Bun, foarte bine. Să-l facă pe entitatea asta negru, mic negru, așa, chel, și cu un set de perni de curăța pantofi în mână. Așa, să fac un suport, să pună pantofi plini de noroi și... Puse curiță, se uită într-o parte și curăță. Nu, se uite acolo, la pantofi. Și să-l frece până strălucește și se vede cât e de negru în el. Și să spună așa, partea sufletească, uite că de acum înainte are chef ca această entitate să-i lustruiască pantofii toată viața. Pentru că așa vrea sufletul ăsta, să lucreze toată viața entitatea pentru el, da? Și în plus o să-i coreze tot noroi de pe uliță și în general tot noroi când va ploua de pe unde trece. Ce spune de treaba asta? Mai bine să-l dizolvăm decât așa. Păi uite, hai să deschidem portal de lumină pur. Dar să ducă de bunăvoie acolo, nu că-l Nu, forțează. nici nu vrea să ducă, nu. Atunci ce vrea? Aia nu vrea, nu vrea ce vrea. Să-și țină copiii. Cine sunt copiii ăștia? Sufletele care le are acolo. Nu vrea să ne arate și nouă copiii lui? Când n-am văzut niciodată copiii de lustragiu. Da, are 240 de suflete. 240 de suflete, da? Să pună două... 236, că eu pleca 4. Așa, și o să-i mai plece, pentru că în clipa asta dă informații de la noi, pachete de informații, da? Are peste tot, el are o bibliotecă ascunsă cu totul. Informația să o transmitem la suflete. Cum o veni Așa. fiecare, cum i-o prins. Așa, foarte bine. Hai. Ole, să ducă sufletul și să facă copii Că nu multe ne dă acum. cheia Dar de nu la trebuie să dea bibliotecă. cheia, pentru că sufletul ăsta are legătură, deci nu intră peste el. Are legătură cu el. Deci unde îți duce... Deci legătura este bilaterală, da? Înțelegi? Deci se poate duce și entitatea spre suflet, dar și sufletul spre entitate. Așa. La câte sufletele a pierdut lustragiu? Câți copii a pierdut? Pleacă cam toți, unul câte unul. Zici să-i fac o Să mătură dea de aia, informație. o mătură de aia cu coada de lemn, așa, și să-i dea o bucată de fâșie, o fâșie de pânză neagră. Spună mătura în doliu că i-au fugit copiii. Să cam desumflă de energie. Desumflă de energie, da? Bun. Să spună de ce rasă aparține și cum îl cheamă. Adică ne-a spus cum îl cheamă deja. Pardon.
Ne-a comunicat cum îl cheamă. Ca un fel de sirenă cu trei degete unite. Nu au picioare. Deci niște anormal, ca de obicei, da? Așa? Tot un ochi au. Zagmor, l-a Da, zis un că-l ochi cheamă. triunghiular. Dar de ce are ochiul triunghiular și nu l-are rotunjit, alungit? Schimbă formă când ajung la maturitate. Ei sunt depuși ca niște viermi întâi. Ca ei, cred, da. E un Bun. experiment nereușit până la urmă. A cărera și. Să vă aduc acolo în față, iarăși, într-un clopot de lumină, închis în partea de jos, pe ființa care i-a Întâi o construit. rasă acvatică, dar erau ființe benefice. Au altă culoare și arată mai normal. Și de ce au făcut creaturile astea? Ce-a fost greșit? Ăștia și s-au amestecat cu o rasă din minus. Deci o să interferați până la gât și până peste, da? Această rasă. Bun. Această rasă, prin entitatea asta cu ochii triunghiulari, ce provoacă când vine în contact cu o ființă într-un corp fizic pe Terra? De exemplu, faptul că... Ne, prin vibrații scindează sufletul în bucăți. Se dea contractul, dacă are contract cu această... Da, l-o lua din bibliotecă de acolo. Se dea foc la bibliotecă. Se pună bombă. Da, parcă lua foc și el, biblioteca, el era biblioteca. Așa. El are parte eterică, care îi conține ceva? Are Nu. spirit măcar, atunci Nu. înseamnă că este un elemental. Se dea foc cu tot. Și basta. Da, arde dinăuntru afară. Așa, foarte bine. Când se termină de ars, topească și cenușă și tot, se închide dimensiunea asta. Densitatea asta, pardon. Da, Nu că vine. așa nu a rămas nimic. Nu vine nimeni nervos, că o fac când cer cu una în pământ. Nu, nu veni, dar nu-i nervos. Nu zic că și așa fugise de la el. Fugise ăsta de la el, Da. da? Cine e ăsta de la care fugise? Ăsta cum mai arată? E un creator galben. Un creator galben. Faptul că și partea fizică a solicitantului nostru e galben și are probleme cu ficatul, ține de legătura cu acest fals creator? Nu mi-arată că de la ceilalți, partea alaltă, 50%. 50%, da? Da. Și el n-are nicio treabă că el a făcut vibrațiile prin care sufletul s-a scindat în bucăți. Nu, nu zice că ființa aia a fugit de la el. Nu Nu, a avut serios. niciun amestec. Spune așa, dacă vrea să scape așa galben cum este și să nu plece negru sau albastru, așa să-i spună partea sufletească să îl recompună, da? Nu se De. poate recompune, că e din pixel, deci nu-i. Deci, Ah, aia. da, creatorul e din pixel. Creatorul ăla din pixel, da? Al câtelea creatori? Tot o magazin, tot peste magazin, da? Să ia, fii atent, să-l apese pe nas, pe creatorul ăsta, așa, și să-i pună un program de ștergere totală. Ca la calculator. S-a retras. Așa, într-un punct, nu? Ei așa fac. Da, s-a retras înapoi. Să bombardeze punctul ăla cu lumină. Să-l distrugă, că e aer, nu e viață. Ce se întâmplă? Ne, s-a distrus, dar numai un picioruș. Da. Entității.
Bun, mai are vreo legătură cu piciorușul? Nu. Permisiuni, promisiuni, nimic. Nu, că avea direct el cu ființa aia, nu. Foarte bine. Haideți să închidem portalul, să plecăm de aici. Ne ștergem urmele, amprentele energetice de peste tot, da? Și mergem cât putem de aproape de 50%. Așa. Să-i pună fir de legătură, să-i trimită sârmă cu lumină la partea lui de acolo. Și îmi spui ce se întâmplă. Se duce direct în minus. Așa. Ce energie trimis se duce acolo. Da, dar nu poate să atingă de ea, că e prea înaltă, pe unde se duce arde. Să întrebe pe ea din fântână. Măi băieți, lăsați partea mea de suflet să plece sau vă trimit iar prin fântână dinamită. Să uită ochioși de dedesubt. Să uită mirați. Dar cred că nu n-o mai văzut niciodată până acum. Tare se mirați și așa și habar n-au. Și inocenți, nu? Da, o cam niște ochi mari. Au niște ochi mari că stau în întuneric de asta. Bun. Nu vor să vină să ducă un portal de lumină, să vadă lumina cum arată. Nu le este dor de lumină pură? Hai să punem un reflector Nu, ce pus să sfărie direct. numai că tu auzit. Să trimită contractele și partea sufletească fără programele și interferențele lor. Nu Aurie legat în albă cum linia o luată. genetică, văd. Nici o făcut linie genetică pe cea reală, e legată jos. Să o smulgă de acolo. Să o taie. Să o taie pur și simplu să ardă. Nu mai aibă continuitate. Așa. Da. A venit partea de 50%, s-a mai ridicat. Se mai trimite lumină până se ridică la nivelul ăsta. Iar se transmite lumină direct ei. Și dacă mai pică împrejur așa și mai pârlește cu un ochi, asta nu-i bai. Cine-i pune să uite încoace? Când Da, este? o curăță, că era, avea acel negru prin ADN-ul eteric. Și ADN-ul a fost curățat cum a ajuns în halul ăsta. I-au făcut fiecare ce-o vrut, dacă... De. A zis că el s-a lăsat. O voce de dedesubt. Cine? S-a lăsat ăla de sub de băut? Sau cum? Nu, zice că el s-a lăsat interferat. El, da, Când știu, am cum? întrebat cum, o și răspuns. O și răspuns. Dar ăla care a răspuns să primească o bilă albă de lumină din partea noastră. Are o bilă albă. E direct în gură. S-o necat cu ea deja. Se dea și una în cap, așa. În trecere, s-o înghită mai bine partea sufletească când vine în sus. Bucata aia. Nu, via vrea să vină. Bun. Când ajungi aici, în afară de nivelul cu minus, să spui. Așa cum este ea. Da, un demoniac gras care are o capartină. Cum îl mai cheamă și pe ăla? Ricky. Ricky Martin. No. Ricky, no. Al doilea nume. Așa, Pentru că bine. nu suntem toți egali. Să nu-l A. confundăm cu noi. Așa, dar păi nu-l confund în niciun caz. Păi ce strălucește în noi, nu strălucește în ei. Și normal că nu-l confund. Să n-aibă nicio grijă că-l confundă, da? Spune că Ricky e nume de motan sau de câini. Făcut o pisică. S-a făcut o Da, pisică, da. de foc. Nu, și-a făcut o pisică de foc. Elemental. Tot am zis de motan. Să facă și partea sufletească o pisică de apă și să-i stingă focul. Ce părere Justins. ai? Spune că trucurile astea de scenă le cunoaștem și noi, dacă vrea. Să vină odată deasupra partea sufletească și închidem lui Ricky, dacă dă contractele, bineînțeles. Dacă nu, haide să facem o sondă de lumină, da?
Tragem partea de sus de la sursa infinită a iubirii necondiționate cu iubire și lumină pură. Așa, și o instalăm în Nu da, pământ. le dă contractul, te le dă paginile arzând. Nu, să dea contractele normal, da? Înfinge sonda în pământ, așa, și să înceapă să foreze. Ce zice? Le dă, dar tot pagină cu pagină. Să le verifice pagină cu pagină. Da, 367 de pagini. Trebuie să fie toate în total. Ca zile anului sau cum? Are un contract pe zi sau cum? Deci că coincidență. Mai să fie ce coincidență. Cine crezi că a creat asta zilele anului și tot acesta? Calendarul. Chiar credeți că voi sunteți așa deștepți? Nu l-am. Dar nu eu, nu întreba nimeni și nu afirma nimeni că suntem deștepți sau nu, sau de ce. Astea sunt provocări ieftine de 2 lei. Să-i trag contractul deodată, că tot întârzie de pagină cu pagină. Păi să-i dea. Ce mai așteaptă? Da, l-o spun și l-a dus tot. Foarte bine. Ultima pagină era lipită de asta. Eu spun să. Să, înainte de a închide tot, absolut tot, da? Înainte de a închide pe veci portalul cu o scrisoare de intenție către el și rasa lui, să retragă toate programele de băutură din partea sufletească. Tot ce are și partea de băutor, să o dizolve. Programele atașate, tot, acum, pe loc. Ne arăta ce petreceri fac el jos. Zice, chiar vrei să te lași de asta? Da, vrea. Vrea? Poate vrea să mai stea partea sufletească. Nu. Când este gata și este ars tot, da, toate programele, tot și partea de băutor. Care parte era cea de băutor? Câte programe atașate avea? Mi le-au pus lui programele. Așa, din foarte integral bine. Lui. Așa, foarte bine. Bun. Haideți să terminăm cu unificarea. Reunificarea, da? Eu știam că dacă sufletul este indestructibil, numai cu voia lui se mai poate scinda. Înseamnă că l-au păcălit de numai în mod, da? Să iasă toate spiritoasele afară, din corpul fizic, din programele corpului fizic, da? Trimitea acele bucăți în ADN-ul eteric. Și în ADN, el folosește altfel de interferare. Tot niște fluturașe. Și prin ADN, dacă îi mărești, tot așa arată, ca niște spiritoase. Să scoată tot, toate spiritele care le-a băgat în asta. Tot. În ADN, peste tot, orice semn, orice semnătură, orice pecete. Peste tot, în corpurile subtile, în corpul eteric, între ele, în corpul fizic, până la ultima celulă și nucleotidă. Scoate tot, absolut tot. Zice că e zeul vinului. Cine? Ala Dionis. Dionisie? Da. Dionisie, uite unde era Dionisie. Băgat cu nasul sub pământ. Deci Dionisos, da? Sau Dionis, sau Dionisie, cum mai cheamă. Bun. Se pune interdicție, să schimbe codurile ființei lui, se pune interdicție să aibă acces la această ființă și programele lui, da? Și acum, în acest moment, să-și pună un program, un autoprogram, de câte ori simte mirosul de alcool și duce paharul la gură, să-i gândesc vomite. Și momentul când duce paharul cu alcool la gură, să-i vină în minte legătura, faptul că este tată, da? Faptul că și-a pierdut serviciu, faptul că nu se poate integra în societate, da? Vreau să știu dacă acea linie genetică de care mi-ai vorbit mai devreme
Mai funcționează încă. Nici areală de tăiat acum. Deci e cauterizat deocamdată, da? Da. S-o păstrezi că o să o legăm de sursă. Deocamdată nu cred că este în capacitatea de a urca până sus. Este? Nu. Încă nu s-au unit părțile între ele. Păi să-și scoată fiecare programele străine, da? Și să se reintegreze cu programul comun. Și conștiințele, bucățile. Da, că fiecare are conștiința și informațiile ei. Și spiritul, și bucata de spirit, da? Că după fiecare suflet, bucată de suflet, duci și un pic de spirit. Cât suflet, atâta spirit. Cât suflet, atâta spirit. Vreau să știu dacă partea eterică care a venit din minus a curățat spiritul. Da, dar e cea mai întunecată, cea mai goală. Dacă îl îmbrățișează spiritul ăsta care era curat de aici, din plus, se curăță imediat. Spiritul se curăță mai ușor decât sufletul. Pentru că sufletul are emoții, spiritul nu. Spiritul trăiește emoțiile prin intermediul sufletului. Da, să unesc toți. Așa. Foarte bine. Să îmbrățișeze, da? Când este gata să-mi spui, sunt gata. Da, sunt și s-a făcut ca explozia atomică de lumină. Așa. Foarte bine. Foarte bine. Bun. Ce alte programe mai rulează? Dacă are programe de obediență, dacă are programe de orice fel. De autodistrugere. Autodistrugere. De ce? Chiar, ce program și... Uite la telomerul lui până la unde ducea în programul ăsta. Deci el are 45 de ani. Până unde ținea telomerul în poziția asta? Un pe la 67. Un pe la 67 da. Și din ce în ce mai palid, nu? Da. Bun. Acum ce spune? Ce face cu telomerul? Lungește? Nu, rămânea, făcea și diabet. Până la urmă. Îi tăiau și un picior. Anulam de crem, da. Da. A scos tot programul. Continua, da. Să mai bage un factor de rapiditate la programul cu greața. Să conștientizeze, da? Să trimită și la partea fizică, da? Da, când trimite, parcă e rău la partea fizică acum. Păi dacă altfel nu poți să conștientizezi, măcar așa, conștientizezi, să-i fie rău. Bun, mai departe. De ce am stabilit de ce îl dureau picioarele, da? Am văzut de ce îl dureau picioarele, da? Așa. El este singur. Așa. Are dureri de cap. A avut dureri de cap în ultima vreme. Când s-a apropiat sesiunea, a avut dureri de cap. Cine îl strângea de cap? Din tot corpul fizic văd că tot e ciupit. Cine ciupea corpul fizic? Să cheme în fața lui așa cum este puternic și mare și unificat acum pe entitatea care îl ciupea. E ca niște cioră morți, sunt negre. Așa. Să-i pun într-un balon cu coadă și le spun. Veni și regina lor. Veni zburând în ele. Cine e regina? Tot o cioară? Nu, e un umanoid. Umanoid, da. Ceva negru îmbrăcat, da. Blocați-o. Și dau voi să vorbesc cu ea. Deschide canal de comunicare cu ea, da? Așa. Nu, prin tine pe lângă. Așa. Da, dar vorbește un șarpe din ea, deci ăla e centralul. Bună ziua, doamna șarpeocioară. Ce spune? Îi place cum am salutat-o? Sosie. Da, păi cred că ar trebui să-i tai un pic limba ca să nu-ți mai arunci așa înapoi, să poată vorbi mai bine. Ce spune?
Are contract cu această parte sufletească să-i ciugulească corpul fizic? Nu, avea contract cu celelalte entități, zici că e adunătoare. Așa, e Asta adună, adunătoare. da, Bun, adună. se pune o găleată eterică, da, în față și să vomite toate bucățile care le-a ciupit. Acușca, fuguța. Cam poveștile cu făt frumos. Că mușca calul și dădea înapoi bucata. Fuguța și pajura. Și Da, eu tot. scoate tot. Așa. Să verifice dacă e absolut tot, da? Dar din șarpe, să dă din gura șarpelui sau a Da. casei. Așa, foarte bine, să verifice dacă este tot și apoi să ardă. Da, au scos ceva ca o inimă eterică. La urmă. Bun. Deci, dacă a scos ca o inimă eterică, da? Acum să procedeze așa. Să vadă dacă este inima acestei părți subliminale eterică, dacă este o parte, o dublură. Da, așa făcea cu ăsta era contractul, așa se făcea conexiunea, deci prima dată luau 40 și după aia se reconecta. Să anuleze toate promisiunile și toate permisiunile pe care i le-a făcut, da? Până la urmă, pe șarpecioara asta, cum o cheamă? Xa. Xanax sau pur și simplu Xa? Xa. Xa. Și două unde? Nu știe Nu știi? despre ce vorbim. Vezi Bun. că niște gunoiere ăștia adună ce rămâne. Mușcă și eu. Da, uite că afectează corpul fizic, da? Da, e atacă Se... corpul fizic, mai au care sunt interferate, care sunt mai bolnave. Se retragă Cu asta se hrănesc. toate energiile din corpul fizic, da? Toți nanoboții nebenefici. Acum, scoate, arde, până termină cu tot. Și din casă și de peste tot să-și închidă toate portalurile, toate canalele, să fie lună în casă. Dacă îi mănâncă din corpul fizic, în casă. Da, și de pe sus și pe jos avea portal. Și să iasă și aspectele ei de prin sticle, de sub chiuvetă. Văd eu că și-a lăsat acolo. Să-și ia copchii de sub chiuvetă. Da, și-o luat. Bun. Acum, dacă și l-a luat, haideți să facem o masă. Așa, cu două scaune, da? Și să pun o sticlă, știi? În vederea plecării, să o cinstească de data asta partea sufletească pe Xa, da? Este de acord Xa? Nu zici că ea nu bea. Nu. A, nu contează. Atunci îi dăm ceva non-alcool, da? Îi promitem. E de acord acum? Nu e sete. Nu-i sete? Nu. O să-i Nu. vină. O să-i vină, da? Că știe ce așteaptă nu. În primul rând să-i facă scaunul ca la lupul din povestea cu scufița roșie, cu foc sub el, să așeze acolo, da? Să pună o sticlă cu cea mai pură energie, cea mai înaltă, da? Și un pahar așa cu picior, brodat așa, elegant, din cristal, da? Să-l ciocănească așa cu unghia, clang, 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 da? Zică, uite, o tratează ca pe o doamnă, în oricum, da? Și se toarnă un pahar cu energie, da? Și să ciocnească. Să zică, hai, în lumină, pură. Se dizolvă dacă o atinge lumină. Bun, să deschidă gurița mare, că toarnă partea sufletească pe gât, da? Să o prindă de nas, eventual. Ca la copiii mici când nu vor să ia Se pastila. dizolvă pe unde trece lumină. Foarte bine, îți dizolve. În momentul când a venit și a făcut lucrul la o parte sufletească, așa și la corpul în care este o parte sufletească, n-a luat în calcul și posibilitatea asta? Spune că uite așa cum se dizolvă, ia să spună partea sufletească, așa s-a dizolvat și viața părții fizice, da?
A rămas fără soție, a rămas fără copil, este dor de copil, își iubește copilul, a ajuns departe, a rămas fără serviciu și viața lui nu ducea în nicio direcție. Nici că i-au venit ultima după celelalte entități. Da, Rămâne și afecțiuni la corpul fizic, le-a făcut. contează dacă este ultima sau prima? Hm? Nici că ea mare de vină, nu ea. Foarte bine. Atunci, să-i cazul să termine cu asta, nu? Să plece, că Da, pierdem să timpul. se adune ciorile. Dar nu, căciorile și le adună, după care partea sufletească le dizolvă, că sunt elementari. Să plece cu mâna goală de aici, da? Eventual, dacă vrea să-i dăm șampania la purtător, o dăm. Nu, Poate cred vrea să că... mai facă cinste la surorile ei acolo, Nu. densitatea ei unde stă, nu vrea? Nu, nu cred că Trimiteți, mergând. trimiteți înainte sticla, să meargă înaintea ei. Când ajunge să găsească sticla acolo. Cum Ca o trimitea și proiecție, sunt trei ființe care îți fac proiecțiile astea. ei. Deci, vrăjitoare. Vrăjitoare. Deci vrăjitorii practic joc cu energiile, da? Se trimite trei sticle atunci, nu puteam să fim nepoliticoși, să dăm numai la unul și ceilalți să uite, da? Să facă sticla în trei. Da? Trimis. Foarte bine. Bun. Am terminat și cu asta, da? Cum arată partea sufletească acum? E o energie plutitoare. Așa, deci a venit într-un nivel chiar bun, da? Da. Haideți să mergem să ne uităm să vedem ce cu liniile genetice false, reale. Hai. 1, 2 și 3. Da, el mi-a arătat o copie a liniei genetice. Deci nu se ducea la liniile genetice. Să dizolvi orice și copie și orice. Să-și retragă toată informația, da? Din toate viețile, timpurile, spațiile și locurile unde a fost stocată de entități și toată energia emoțiilor și să le deverseze în conștiința universală ca informație unde le este locul. Da. Așa, foarte bine. Cu mai departe. Acum au venit la asta original, la unde sunt linii genetice normale. Să ia liniile genetice, câte sunt? Erau două false și asta originală care o are. Să le ardă de tot pe ale cele false până la rădăcină, iar pe cea Da. originală să o ia și să meargă să o lege de sursă. 5 și 4 și 3 și 2 și 1, da? Haide. Să Da. se vindece întâi. Da, că urca și el pe linie, cum urca la sus, să Așa, lege. da, să urce, da, să urce, să stea în vindecare acolo. Să trimită vindecarea asta la toate structurile corpului fizic pentru care mari nevoie, da? Și la toate formele de manifestare. Și informația, și iubirea, poți și aduc aminte că este și acest suflet, ca și noi toți, este iubire pură, numai că a uitat. Și dacă este iubire pură și pune ca etichetă pentru viața lui iubirea pură, toate o să meargă, da? Și că răspunsurile nu sunt nici în sticla de alcool, nici dincolo de frustrările care le are în viața fizică, ci toate răspunsurile sunt aici înăuntru, în ea însăși, ca și partea sufletească, la conștiința și la spiritul ei. Înțelege acest lucru? El, da, partea fizică. Păi să-și ajute partea fizică armonizându-se, deschizând în canal de comunicare cu partea fizică și de armonizare. Partea asta fizică care bea, partea asta e parte de copil. Deci Așa o văd. copilul interior bea? Da. Și se informeze sinele divin, da? Și câți ani are copilul ăla? 3 ani are. Și la 3 ani și-a apucat de băut? E alcoolic de mic? Adică el zice că are 3 ani. Da. Dar sinele câți ani zice că are?
Întreabă sinele real câți ani La are. 18, da, am avut informația corectă. 18, da? La partea aia se vede ca un copil. Vede ca un copil, da? Și nu se joacă cu viața, nu-i așa? Da. Se joacă, păi sigur că da. Numai că nu se joacă numai cu viața lui. Se joacă și cu libertatea, ca suflet se joacă și cu viețile altora, da? Și a mamei, și a fostei soții, și a copilului. Nu crede că e timpul ca să se responsabilizeze partea aceea de copil? Ia întreabă. Adică să întrebe sinele, nu te băga tu între părțile ei. Să întrebe sinele. Întreabă sinele real dacă este mulțumit de situația care se află între părțile lui. Nu, nu prea, nu. Ce poate să fac să izoleze copilul, să nu-l mai lăsă să iasă în evidență? Păi dacă îl izolează copilul, obține același efect. Doar știe. Deci partea, deci sinele real trebuie să pună în acord cu celelalte părți ale lui, da? Să vindece și să crească această parte și să se pună în armonie. Doar știe foarte bine sinele real, că asta e treaba noastră ca sine real. Da? Și să... partea corectă care trebuia să fie a lui și aia e rămasă necrescută. Partea deci... lui normală, da, ca om. Partea efectoare, adică, da? Da. Câți ani are partea efectoare? Tot, e rămasă de la 18 ani, da, nici nu mai a avut control. Deci partea de adult. Da, e rămasă practic blocată, da, partea de adult. Da, deci știe foarte bine ce are de făcut sine. Aici între părți nu ne băgăm noi, că nu avem acces ca persoane indirecte. Am informat sinele și așa mai departe. Da? Da. Bun, foarte bine. Haideți să se reconecteze cu matricea ordinară și să-și formeze morfonul pentru viața asta. Da, s-a dus, s-a băgat în matrice. Da. Da, și-a venit în morfon direct. Așa, foarte bine. Să treacă prin canalul de abundență benefică. Era ca șvaițerul făcut plin de găuri. Da. Nu cu cea pe din afară, decât să pe dinăuntru. Să-și refacă canalul de abundență benefică și să-și refacă și un proiect, să-și găsească un loc de muncă bun. Bun. Mai departe. Când este gata, îmi spui, când ați venit aici și acum? Și-o pansa canalul de abundență până reface durează. L-o pansa ca să fie închis. Da, dar să fie pansamentul cu cea mai pură lumină, că dacă... Da. Așa. Bun. Mai departe. Da, a venit. Este aici acum, da? Este în morfon, da? Are programul de ieșire din metris cu cartografierea găurilor și cu informația nouă să taie legătura cu mama Terra, cu man morfon are. Tot. Îl rescrie pentru... Da, acolo și l-a pus. Vreau să știu dacă sinele real și-a modificat structura. Adică dacă este de vibrație mai înaltă și mai înțelept acum. Că celălalt cu care am vorbit, scuză-mă. Da, mai crescut. Sinele nou care a crescut, când se uită la părțile lui, a găsit soluția să le armonizeze? Trebuie să comunice printr-o parte direct, să comunice direct cu el, cu partea fizică. Treaba lui, să comunice trebuie cu el. Trebuie pus în contact. Să pună în contact acolo, să facă ce doresc ele, că nu, aici nu ne mai amestecăm mai departe. Așa, și așa destul ne-am amestecat. Bun, vreau să știu dacă casa este curată, locul unde stă acolo. Nu are ca niște afișe
religioasă are. Se le rupă de pe pereți și acum o chemăm pe Victoria și pe Simona ca și părsufletește abia acum pentru că era prea contaminat la început, da? Să se recunoască și să-și spună ce au de spus între ele. Da, s-au recunoscut. Așa. Ce are să-i spună mamei? S-au îmbrățișat. Foarte bine. Mai departe. Mătușii? Ce are să-i spună mătușii? Din toate informații, dar vorbesc între ei, nu mă lasă. Da, să-și dea informații între ei. N-am Închis nicio... sonorul. Da, între ei, pe bază de legătură pură, de la inimă la inimă. E așa? Da, închis sonorul. Așa, foarte bine. E bine că dacă vrei ascult, da? Dacă el și l-a închis, îi Da. respectăm ceea ce face. Așa. Bun, când termină dialogul, să meargă Da, au transmis informațiile toate. să meargă fiecare dintre ele, deci mama și mătușa, ca și suflete, în abundența lor benefică. Da. Așa, foarte bine. Bun, mai departe. Și se scrie programele unul câte unul. Le scoate pe toate și le scrie. Mai departe. Se transmite la partea fizică să aibă răbdare 3 luni. Păi să aibă Și se răbdare schimbă viața. să aibă răbdare 3 luni, dar fără țâșmoacă. Trei Da. luni. Cum a pus Suzeta în gură, cum e greață. Se pună program la... De obicei, eu nu sunt de acord cu treburile astea, dar e prea grav cazul. Da? Trebuie să conștientizezi sufletul ăsta că fără o măsură drastică nu merge nicăieri. A fost de acord ca să-și pună autoprogramul Da. ăsta, da? Foarte bine. Bun. Mai ales că și sinele a crescut și lucrează pe partea aceea care nu, părțile acelea care nu s-au Da. maturizat. Da? Bun, foarte bine. Vreau să știu, deci nu mai este legat caroatic și a Nu. desfăcut toate. Și a rescris programele Morfon. A fost în canalul de abundență benefică, da? Așa. Bun, a fost și el în canalul de abundență benefică. Da. Să se uite fiecare să facă o curățenie la casă și împământare în casa lui, fiecare. Da, face și el în pământare. Foarte bine. Bun. Mai departe. Curățatul casei. Da, acum aș curăță toți. A întrebat, uite, întreabă părțile lor sufletești de Tinca. Dacă vrea să renunțe la experiența asta sau mai stă pe teren. Mai stă? Mai stă? Da. De ce? Ce mai are de făcut? Iar s-o reconecta cu ființe religioase. Pe de o parte cu ăla în gură, pe de o parte cu ăslalt, nu? Să transmită informații la sufletul ei că a fost curățat de atâtea ori. Până la urmă, sufletul ăsta. Deci vrea el să stea în treburile astea? E dubioasă treaba. Arată că se duce sus când pleacă. Iar s-a făcut programe.
Deci Bun, mai partea departe. fizică se ruga. S-a făcut program să roage și iar o luat. Dacă a terminat cu... Mai bine lasă partea aia să ducă în treaba aia cu informații. Da. Decât să le contamineze pe toate, da? Așa. Bun. Așa. Să taie toate legăturile, toți trei, toate trei da. Sufletele, cu toate persoanele care le strică experiența și nu le lasă să meargă Da. înainte. Așa, așa. Bun. Și să meargă după ce ne despărțim părțile eterice, da? Și anulăm această înțelegere pentru această sesiune, să plece fiecare în corpul fizic. Da. Pune cu Luan dacă e bine înainte de a pleca. Da, el e bine, luminos. Foarte bine. Bun. Mai departe. Da, au plecat fiecare. Așa. Deci anulăm încă o dată orice.